Hristos a înviat. Mă bucur să mă aflu în mijlocul dumneavoastră. Eu sunt tot ascorean, doar că vin din Iași. Destul de departe, am văzut cam 5 ore și ceva pe drum. Slavă Domnului că am reușit să ajung în speranță cu ceilalți colegii mei, cu toate că drumul a fost puțin anevoios. Mereu m-am întrebat de o anumită chestie. Dacă sunt vrednic să vorbesc de Sfinții Închisorilor, nu știu dacă v-ați întrebat și dumneavoastră de treaba aceasta. De ce a venit această întrebare în interiorul meu? Pentru faptul că eu nu am trăit ceea ce au trăit ei, nici măcar nu am reușit să văd aproape toate locurile prin care ei au fost în detenția comunistă, dar înainte să ajung să suport ceea ce au reușit ei să suporte și până la urmă să ajungă la Sfințenie. Și această întrebare mi-a pus-o până în momentul în care am cunoscut pe Părintele Valerian Grecu. Probabil l-ați auzit sau ați auzit de Sfinția sa. Sfinția sa este din aproape de Ticuci, locul de unde vin eu. Și mi-a spus că Părintele Arsenie Boca i-a spus că el trebuie să fie trâmbița celui ce strigă după Sfinții Închisorilor. Și atunci mi-am dat seama că am fost ales de un anumit sfânt să vorbesc despre el și să-l mărturisesc mulți ani mai târziu de la moartea sa, și anume pe Părintele Evgeniu Pulea, cel pe care l-am descoperit în anul 2014. Mi-am dat seama de o altă chestie, faptul că noi vorbim despre Sfinți și Sfințenie, în general, la modul trecut. Sau la timpul trecut. Și uităm să ne axăm pe noi, pe prezent. Pentru că dacă suntem atenți la Sfânta Liturghie și Părintele Amfilohie și ceilalți părinți din sală știu mai bine, în momentul în care Părintele spune să luăm aminte Sfintele Sfinților, corect, traducerea corectă din limba greacă ar fi să luăm aminte Sfintele ce se dau Sfinților. Asta înseamnă că noi creștini suntem chemați să devenim Sfinți. Și nu este un ideal imposibil de atins. Vă dați seama că oamenii sau mărturisitori din temnițele comuniste au fost oameni ca noi. Au avut anumite patii pe care, cu ajutorul lui Dumnezeu, au reușit să le privească. Și avem exemple foarte clare, cum ar fi Valeriu Gafeniu sau și mai renumit Părintele Gheorghe Calciu, cel care a căzut și s-a ridicat. A ajuns la o înălțime greu de atins, dar nu imposibil. Și de aceea, eu în seara aceasta mi-am propus să rup această barieră dintre aceste două timpuri, trecut și prezent, și să vă încredințez. Desigur, nu am autoritatea necesară, dar eu așa mă nădăjduiesc, să vă încredințez că și pe mine inclusiv, că toți putem ajunge Sfinți. Nu este imposibil. Și exemplul cel mai concret este acest părinte despre care voi vorbi seara aceasta. Icoana sa se află fix acolo în dreptul craniului respectiv. Craniul nu este al părintelui, este de la Târgovă, dacă nu mă înșel, mai Iustina știu mai bine, însă icoana sa este acolo. Părintele acesta s-a născut în fostul județ de Cuci și a avut 4 clase. La seama, era un om cu puține studii, însă, din simplitatea sa, a reușit să se remarce într-un mod aparte. Nu știu dacă v-ați gândit sau vă dați seama, dar simplitatea este cea care duce la o complexitate și mai mare. El a fost atât de complex, atât de complex în simplitatea sa, încât a fost neînțeles de oamenii cretini și a ajuns în închisoare. După ce a primit un grup de soldați germani și după ce i-a spovedit, de fapt, pe anumiți oameni care se pregăteau să lupte împotriva comunismului proaspăt instaurat în țară, el a luptat. Însă oamenii de sus, din frunte, inclusiv din fruntea bisericii, l-au persecutat și a ajuns în închisoare. Dar eu nu cred că este întâmplător că a ajuns în închisoare, pentru că datorită închisorii a reușit să ajungă la Sfințenie. Sfințenie pe care, exact cum am spus la început, cu toții suntem chemați să o primim. Spunea, dacă nu mă înșel, Sfântul Sofronie Sakharov, că pentru a schimba pe cineva, trebuie să începem mai întâi cu noi. Și Părintele Evgeniu Pulea este cel care a început cu el.
A stat mulți ani în mănăstire până a ajuns să fie călugărea și ieșit din mănăstire ulterior. Mănăstirea aceasta se află în județul Vrancea. Este undeva în codii seculare Vrancea, la 20 de km de localitatea Fichionești. Este o mănăstire destul de puznicească, aș putea să-i spun așa. Și Părintele Evgenie Culea a reușit să se remarce într-un mod deosebit. V-am spus, prin simplitate. Cine era la această mărturie? Părintele Roman Braga. Cel care l-a cunoscut, probabil că Părintele Roman Braga ați auzit mai multe. Părintele Evgenie i-a fost duhovnic acestui părinte și el l-a convins să se călugărească. Și spunea că în momentul în care se afla în temniță, l-a încredințat că se va călugări și că absolut tot ceea ce se întâmpla în temnița de la Cana, în locul în care el a fost încarcerat, se întâmpla în jurul Părintelui Evgenie. Spunea că era o figură centrală a marii majorității a evenimentelor care se desfășurau atunci, mai ales cele liturgice. Nu există nicio consemnare în privința faptului cum că Sfinția sa a săvârșit Sfânta Liturghie, să vă dați seama că ar fi absurd pentru un preot să nu săvârșească Sfânta Liturghie. Știu că Părintele este un bărbă de deamă la un moment dat, ca să săvârșit Sfânta Liturghie de pieptul unui reținut. Și sunt sigur că și Părintele Evgenie a reușit, de-a lungul celor 5 ani de detenție, să săvârșească Sfânta Liturghie și prin această liturghie să-i aducă pe oameni aproape de Dumnezeu. Despre ce vreau să vorbesc în mod special în seara aceasta este faptul că ceea ce mă leagă pe mine de Părintele Evgenie este o prietenie de nedescris. Exact cum Sfântul Ioan Botezătorul era foarte bun prieten Mântuitorului și propovăduia ceea ce urmează să se întâmple, așa și eu umblu pe icoana Părintelui Evgenie și cu cartea peste tot unde sunt invitat pentru a mărturisi. Și asta se bazează pe o prietenie. Știți că în Evanghelia de la Ioan spune că mai mare dragoste ca aceasta nimeni nu are, decât ca sufletul său să-și dea pentru prietenii săi. Și cred că Părintele Evgenie este un exemplu concret și cer pentru noi, pentru toată lumea, de a-ți pune sufletul pentru prietenii tăi. El nu a divulgat secretul spovedaniei, pentru că de aceea a și fost arestat, pentru că nu a spus ceea ce s-a întâmplat la spovedii. Și a ținut cu prietenii săi, cu fiii săi duhovnicești. Și asta încerc și eu. Să leg o relație de prietenie, nu numai dintre mine și Părintele Evgenie, ci și dintre dumneavoastră și Părintele Evgenie. Pentru că îmi doresc ca în viitor și Dumnezeu sunt sigur că așa va întrui, că va fi să fie canonizat cumva. Fusese inițial propus pe lista de canonizat, dar apoi nu fusese niciun studiu făcut amănunțit. Însă când a apărut studiul meu, a apărut mult prea târziu. Abia anul acesta. Și lista de canonizare fusese deja făcută. Ce vreau să mai evidențiez în mod aparte este faptul că nu știu dacă este întâmplător, dar astăzi se împlinește un an în momentul în care am cunoscut un alt ținut politic pe domnul Gelu Simionescu, dacă nu mă înșel, din Iași. Anul trecut, Liga Studenților din Iași a organizat un eveniment dedicat acestui mărturisitor, Dumnezeu lui Brăiește. Și l-am cunoscut și mi-a relatat faptul că l-am cunoscut pe Părintele Evgenie la canal. Nu știu dacă este întâmplător faptul că l-am cunoscut anul trecut, sau dacă este întâmplător faptul că anul acesta, fix în aceea zi în care l-am cunoscut pe domnul Gelu, am ajuns să vorbesc despre Părintele Evgenie, cel care a fost prieten domnului Gelu. În final, pentru a nu lungi cuvântul foarte mult, vreau să vă rostesc câteva versuri de ale domnului Demostenie Antonescu, cel care mai vine din când în când la Mănăstirea Paltii. Câteva versuri care sper să vă intre la inimă, pentru că ceea ce a scris acest domn mărturisitor a fost din inimă. Nu mai pune atât, ci ține seamă că sunt prin ochii și în lăuțul mă privind, un picuri de mai pici, mi-e tare teamă, că dau un foc și în mine o să te sting. Mai ia sudă-ți, Doamne, din povară, ca să mă țin și eu cu tine în pas, să fim tovarăși buni și în pac de seară, să ajungem împreună la popas. Hristos a înviat.